Cunoaște adevărul și adevărul te va elibera. Aceasta este ultima parte pe care mi-am propus să vi-o dăruiesc din cartea Viața și învățăturile maestrilor și sper să nu vă fi plictisit până acum. Dacă da, vă cer iertare. Este bine să știi că fiecare individ este la fel ca și tine și să acorzi tuturor indivizilor aceleași privilegii pe care le ai și tu. În măsura în care te conduci spre această realizare și știi că domini toate piedicile, poți să mergi oriunde vrei, să faci tot ce vrei și să le exprimi clar pe Dumnezeu în toate lucrurile și atunci nu va exista nicio limitare în gândurile tale pentru alții. Aceste transformări nu-ți vor lua decât timpul pe care tu însuți ți-l vei acorda. Acordă-le o clipă și s-au îndeplinit. Pur și simplu bucură-te de Dumnezeu, însuși sinele tău, și abandonează orice limitare. Mai amintește-ți că o clipă este toată eternitatea. Îți mulțumesc, Doamne, pentru viața și lumina abundentă, deplină și liberă, pentru perfectă abundență, bogăție și putere și pentru libertatea nestânjenită. Folosind această rugăciune, întotdeauna gândește-te și menține-ți gândurile îndreptate asupra perfectului și întregului templu al trupului tău și cunoaște că forma acestui templu pe care îl vezi este Dumnezeu. Când îți privești corpul, privești la templul în general și perfect al lui Dumnezeu. Corpul tău este chiar primul templu care a apărut în formă. De aceea este primul și cel mai curat templu în care Dumnezeu ar putea locui. Atunci, de ce nu am iubi și sluji acest templu perfect al lui Dumnezeu? Iubindu-l și slujindu-l ca templu divin, perfect și complet, trebuie să fim absolut conștienți că acest templu este templu complet al lui Dumnezeu, căci a iubi, a gândi și a accepta reprezintă adevărata devoțiune. Niciodată nu a existat vreun templu ca acest templu al Dumnezeului celui viu. Niciun templu construit de mâini nu poate fi comparat cu acest templu al trupului. Ele sunt imagini, forme generate de minte, concepute și construite apoi în formă. Totuși, ele nu reușesc nici pe departe să îndeplinească vreuna din funcțiile acestui frumos templu al trupului. În toată lumea nu există niciun laborator capabil să facă tot ce face acest laborator al trupului, fără să se gândească măcar la procesul în sine, să preia hrana și să o transmute în viață, sau să dea naștere unei forme vii care perpetuează rasa, sau chiar să contracte un mușchi și singur să gândească, să acționeze, să se miște, să vorbească și să perceapă ceea ce este prezentul, trecutul și viitorul, capacitatea de a construi, de a făuri, ca și de a merge mai departe și de a transmite cunoștințele, pregătind realizări mai mari, să ajute posteritatea să exprime ceea ce este bun și nobil, plin de demnitate și magnific. Deci, gândiți-vă, există în afară de acest corp vreun templu care să poată să exprime toate aceste virtuți fără să fi fost înzestrat cu ele de acest glorios templu al trupului, primul și unicul templu nefăcut de mâini omenești? Nu este un miracol că Dumnezeu a ales să se lășluiască și să fie acasă în lăuntrul acestei glorioase forme a trupului, această formă divină, acest templu divin al trupului care singur se înnoiește complet.
Acum, să încercăm să vedem cum și de ce acest trup s-a degradat într-atât. Am fost învățați de indivizi blasfemiatori, ignoranți, profitori, dar cu o scânteie de adevăr, că acest trup este slab, păcătos, imperfect, inferior, anormal, supus bolii, degenerării și morții, că este conceput în nelegiuire și născut în păcat și toate celelalte gânduri și expresii pe care le poate născoci asemenea oameni. Mai întâi, să ne gândim și să privim la trecut ca să vedem și să înțelegem exact în ce punct aceste învățături, gânduri și cuvinte ne-au atras în teribilul vârtej al păcatului, duplicității, bolii, eșecului și, în final, cel mai dezonorat dintre toate, moartea. Haideți să vedem, cu o viziune limpede, rezultatele acestei perfidii necinstite și în ce măsură ne-a condus ea spre pângărirea acestei forme perfecte a trupului lui Dumnezeu. Apoi, din momentul acela, haideți să le iertăm efectiv și astfel să le uităm, să le eliminăm complet din viețile noastre, din gândurile noastre, din acțiunile noastre și din întreaga noastră experiență. Să continuăm a ierta și a uita până când orice urmă acestei experiențe este complet ștearsă din gândurile noastre subconștiente. Tocmai în procesul gândirii subconștiente, acest lucru a fost înscris, prin repetiție, ca într-o fotografie, prin influența vibratorie, astfel încât să ne facă să reluăm iar și iar aceste înregistrări, până când am ajuns să credem că ar fi adevărate. Fotografia ta sau a oricărui prieten ori individ nu este altceva decât înregistrarea vibrației acelei forme a trupului. În acest fel, formele mentale sau formele cuvântului rostit sunt înregistrate ca vibrație în subconștient și acesta are capacitatea să ți le repete. Acum, să ne gândim o clipă cum ne-am antrenat noi să acceptăm, să credem și să slujim aceste neadevăruri degradante. Apoi să presupunem pentru o clipă că niciodată nu am fi auzit și nu am fi aflat aceste cuvinte de neadevăr și că ele nu ar fi pătruns niciodată în vocabularul nostru. Atunci, niciodată nu le-am fi acceptat, nu le-am fi învățat, nu le-am fi crezut și nu le-am fi slujit. Dacă suntem capabili să le învățăm și să le credem, cu atât mai mult suntem capabili să ne dezvățăm de ele, cerând ca ele să plece ori de câte ori apar sau ne sunt repetate de subconștient. Spune-le doar: v-am iertat complet, deci lăsați-mă în pace. Apoi spune subconștientului tău: șterge toate acestea și nu mai accepta alte înregistrări decât acele adevăruri pe care îl exprim. Cum ai putea să exprimi tinerețea, frumusețea, puritatea, divinitatea, perfecțiunea și abundența dacă nu văzându-le, simțindu-le, auzindu-le și cunoscându-le și prezentându-le în gândire, cuvânt, acțiune și expresie, deci prin slujirea lor? Făcând astfel, le imprimi în gândirea ta subconștientă, iar aceasta reflectă aceste gânduri înapoi spre tine, conform imaginilor pe care i le-ai prezentat, prin vibrația pe care le-ai stabilit-o. În curând, vei descoperi că pentru subconștient nu este cu nimic mai greu să repete adevărul pe care îl exprimi, decât să repete neadevărurile pe care îi le impuneai înainte. Cu cât imprimi mai mult adevărul în subconștient, prin iubire și slujire, cu atât mai mult ți-l va întoarce el. Aici ești tu stăpânul, căci, iertând neadevărurile și abandonându-le, vei descoperi că le-ai dominat, ești deasupra lor și dincolo de ele sunt iertate și uitate. Îți vei descoperi subconștientul vorbind propriului tău trup și tot ce spui, știind că este adevărul absolut, se va concretiza,
căci, dacă ceea ce îi spui corpului tău nu ar fi adevărul, atunci nu ai mai avea un trup, nu ai mai fi capabil să gândești, să acționezi, să te miști, să vorbești, să simți, să vezi, să auzi, să respiri sau să trăiești. Apoi, cel mai mare privilegiu din lume este să știi că toți sunt la fel și au aceeași putere pe care o ai și tu. Că ei, la fel ca și tine, au aceleași puteri și că, așa ca și tine, nu și le-au pierdut niciodată. Ca și tine, și ei și-au pervertit gândurile despre această putere, dar aceste gânduri pervertite nu au modificat și nu au diminuat în niciun fel, niciodată acea putere. Căci atunci când ne întoarcem la gândurile, acțiunile și cuvintele adevărate, descoperim că acea putere curge prin trupul nostru și imediat simțim amploarea răspunsului ei. Puterea de a realiza acest lucru îți aparține complet. Ți-ai acordat un control limitat asupra gândurilor tale. Pur și simplu spargi această cochilie în care ți-ai permis să te închizi și vei fi libertatea însăși. Cunoaște adevărul și adevărul te va elibera. Eu sunt Lenuța. Vă mulțumesc că m-ați suportat și vă îmbrățișez pe toți cu iubire infinită.